Căsnicia-i poruncă de veacul, e frumoasă, curată, să știi, dar depinde de tine în viață, cum o faci, cu tristeți sau bucurii. Astăzi tu ești frumoasă, mireasă, lângă tine stă alesul tău. Luptă-te să rămâi credincioasă până la capăt, cum vrea Dumnezeu. Suflet cald, fapte bune alese, să-L iubești ceas de ceas, zi de zi, iar poveri